Bună, sunt Sara și astăzi împreună cu Ionuț vom discuta despre furturile de marfă și despre ce trebuie să știe un șofer profesionist. Bună, Ionuț! Bună din nou! Care sunt cele mai frecvente greșeli pe care le fac șoferii? Aș spune că cea mai importantă, dacă ne uităm la statistică și la faptul că peste 50% dintre incidente au pe cineva implicat din interior, aș spune că cea mai frecventă greșeală pe care o fac șoferii este să discute în parcări, în zone publice, cu alți șoferi, cu alte persoane despre ce cară, de unde vin, unde se duc și așa mai departe. Este o greșeală foarte urâtă și care are impact. Ce poate să facă șoferul mai bine pentru a proteja transportul pe tot parcursul său de la încărcare până la momentul livrării? Cred că cel mai important lucru este să fie implicat, să fie responsabil, să participe din procesul de primire a mărfii, încărcarea mărfii, închiderea remorcii, securizarea remorcii, după aceea pe durata traseului partea de atenție, dacă sunt urmăriți, dacă sunt opriți și așa mai departe, după aceea evident parcările, foarte important, unde parchează, pentru că peste 50% dintre incidente au loc în parcări nesecurizate și în zone nesecurizate și evident la final de cursă să se asigure că există un proces de predare-primire către clientul final corespunzător. Din punctul tău de vedere, care sunt cele mai importante 3 lucruri pe care trebuie să le aibă șoferul în vedere? Trebuie să fie responsabil, trebuie să poarte cu el responsabilitatea mărfii pe care o cară. 2. Să comunice. Este foarte important ca ori de câte ori are suspiciuni, are semne de întrebare, există schimbări de plan și așa mai departe, să comunice cu dispecerii. Și 3. Să încerce să nu ia decizii de unul singur. Deciziile să fie informate. În momentul în care ajunge la destinație și cineva îi spune marfa nu se mai livrează aici, se livrează la rampa 36, da? Sau la altă adresă, atunci șoferul trebuie să ia o decizie ce va face mai departe, discutând cu managerul, discutând cu dispatcherul și așa mai departe. Responsabilitate, comunicare și implicare în luarea deciziilor. Drumuri bune, băieți!